زبان ما شرفانه. Bună dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă mă vedeți pentru prima dată, numele meu este Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri. Tuturor abonaților mei ce revin de fiecare dată, țin să vă mulțumesc din suflet, mă înclin. Iar dacă mă vedeți pentru prima dată, nu uitați de butonelul de subscribe și clopoțelul pentru a primi notificări de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. După 2 unboxing-uri, avem astăzi un video cu ultimul haul. Azi când filmez eu acest video, suntem în data de 20. Ultimul haul al lunii august. Sper că ultimul, adică nu mai sunt momentan curioasă de nimic. Este suficient pentru luna aceasta și voi vorbi despre 3 noi achiziții în urma hype-ului nu intern, internațional. Deci toată lumea urlă despre 3 parfumuri. Cât sunt pe placul meu, ce așteptări am avut de la ele și ce sunt ele de fapt, vă dau așa un mic indiciu. 1, sunt total dezamăgită, da, deci e prima dezamăgire pe anul acesta. Al doilea sunt, mai vedem, mai vorbim, mai negociem. Iar de ultimul chiar sunt încântată. Dar să nu ne mai lungim și să trecem la fapte. Și voi începe cu dezamăgirea. Disclaimer, paranteză. Dacă printre voi sunt iubitori sau iubitoare ale acestor arome și vi se pare că eu desfințez unele din ele, îmi cer scuze, nu o luați personal, vorba aceea, fiecare cu gusturile sale, însă nu sunt ceea ce trebuie pentru mine. Am închis paranteza. Și începem cu dezamăgirea mea și anume Baume de Oud Sublim de la Lattafa. Haide, tati, asta e. Bun. El, sărăcuțul, vine într-o prezentare frumoasă, nimic de zis, dar nu întotdeauna contează strict prezentarea. Da? Cam așa vine el, să nu fac vreo boacănă. Avem aici și o chestie, o cărticică. Baume de Oud Sublim. Și avem aici ingredientele și notele acestui parfum. Top note lychee rose apple, heart note jasmine plum, base note moss vanilla and patchouli. Și acum în limba română, pentru limba română apăsați tasta 1, imediat ajungem și la note. Sticluța este așa. După cum știți, în această colecție mai sunt încă 2. Dupe-ul pentru Oud for Greatness, dacă nu vorbesc eu prostii, și unul pentru Atomic Rose. Acesta se vrea a fi un dupe pentru Kayali Juicy Apple. Și avem, ei spun că este un parfum lemnos aromatic unisex. Din start, din punctul meu de vedere, acest parfum nu este unisex. Nu este. Nu știu. Note de vârf, măr, lychee, trandafir, note de mijloc, prune și iasomie, note de bază, mușchi, vanilie și patchouli. Să vedem și cum miroase dezamăgirea mea. Atomizorul este ok, nu am nimic de obiectat, de comentat. Însă,
Parfumul mi se pare abraziv și neșlefuit. Nu știu. Încă o paranteză. Nu este recent achiziționat și să spui că, vai de mine, stai puțin că nu a avut timp să se așeze, nu știu ce. Nu. Acest parfum, dacă nu mă înșel, are vreo 3 săptămâni. Fix la o zi după ce noi am plecat în concediu, acest parfum a fost ridicat, coletul a venit și a fost pufăit. Da? De atunci au trecut aproape 3 săptămâni, deci a avut timp să se așeze, a avut timp tot ce vreți voi, să se macereze, să se maturizeze și așa mai departe. Nu știu, mie îmi dă o stare ca și cum sunt în baie și mă spăl pe cap cu un șampon cu mere. Mere și ceva fructe de pădure, da? Resimt. E și ceva dulceag, dar nu știu, profilul olfactiv în sine, vorbind strict de acest parfum, nu de original, felul în care e blenduit, nu știu, e ceva foarte șters, în opinia mea, ceva foarte fad, adică mă așteptam la cu totul altceva, mă așteptam la parfumul ăla zemos, mă așteptam la parfumul acela suculent. Este zemos, este suculent, dar nu în cantitatea în care mă gândeam eu că va fi. Mă repet, mulți youtuberi din afară l-au mega ridicat în slăvi. Eu personal nu înțeleg de ce. Plus de asta, chiar dacă a stat 3 săptămâni pe dreapta, cum spun eu, după primul puf, nu știu, performanța sa este undeva la 4 ore pe piele. Deci eu îl resimt 4 ore pe piele. În jurul meu, să zic, o oră, cam o oră se resimte, dar totodată mi se pare liniar, nu este un miros multifacetat, nu e ceva ce se dezvoltă, nu e ceva complex. Nu. Sincer, nu. Oricât aș încerca, în uscare resimt o ușoară tentă de baccarat. Din nou, reintrăm în subiectul cu toate parfumurile trebuie să aibă ceva din baccarat sau din Angel's Share. Așa le resimt. Are o ușoară atingere tropicală. Este genul de parfum de vară, categoric. Și, din nou, mă repet, este acel parfum liniar. Singura chestie care o resimt eu, ce percep eu, pe măsură ce ne apropiem de dry down și inclusiv după dry down, după ce se așează, dulceața acestui parfum scade. Iar, o secundă, în dry down, da, în dry down are ceva, cum să mă exprim eu, ceva pământiu, ori paciulii din bază, ori nu știu, ceva pământiu combinat cu ceva prăfos. Nu știu de ce atâta hype pentru acest parfum. Acum 2 videoclipuri în urmă, ca să mă exprim așa, v-am prezentat. Am făcut unboxing și primele impresii pentru câteva parfumuri de pe site-ul celor de la Dubai Collection și acolo am achiziționat eu Aura Kiss of Rose de la casa Hadlaj. Nu există termen de comparație între acel parfum, tot inspirat de Kayali Juicy Eden Apple, și acest sublim de la Lattafa.
Nu există termen de comparație, sub nicio formă. Dacă stau mai bine să mă gândesc, cred că voi face un videoclip cu o paralelă între cele două. Ce voi face cu acest sublim? Nu știu. Asta e. Mii de scuze. Am ajuns la tenta aceea prăfoasă despre care vă spuneam, care mie nu-mi place. De sincer, nu-mi place. Asta e, dați cu roșii, dacă vouă vă place, nu am nimic împotrivă. Tocmai asta e și farmecul, gradul de percepție și gusturile fiecăruia, însă nu, pentru mine nu. Ce voi face cu el? Voi încerca, la felul în care îl resimt eu și la felul în care se dezvoltă pe pielea mea, voi încerca să îl combin cu ceva esență cu tutun. Pentru că am impresia că dacă s-ar adăuga o notă de tutun la acest parfum, ar avea coloană vertebrală, ar avea personalitate și ar fi altceva. Rămâne să îl port și cu tutun și voi reveni cu impresii. Din păcate, pentru mine, după cum v-am spus, chiar a fost o dezamăgire. Adică, nu știu, mă așteptam la altceva. Tot globul pământesc, sublim de la Lattafa. Chiar nu știu ce a fost în capul celor de la Lattafa, pentru că am parfumuri bune de la această casă. Deci chiar sunt bune. Însă, nu, pentru mine, dacă ar fi să îi dau o notă ca să înțelegeți cam cum îl percep eu, 10, bineînțeles fiind nota maximă, acest sublim ar fi hai totuși notă de trecere, 5 din 10. 5 din 10 în ideea că am eu impresia în căpucul meu că dacă se adaugă o notă sau o atingere de tutun, va fi altceva. Bun, cam atât despre acest sublim. Trecem la următorul și acesta mega hypuit pe întreg YouTube-ul internațional. Vine de la casa Fragrance World și vorbim despre Cocktail Intense, da, un alt parfum inspirat de Kilian Angels Share. Cu acest cocktail intens, întâi sticluța, prezentarea în care vine el este foarte frumoasă, nu am nimic de obiectat, îmi place, este fină, este elegantă. Cu acest cocktail intens sunt undeva între, momentan. Am spus că îi voi da un răgaz de timp și vedem ce va ieși. Acesta este un parfum unisex, note de vârf coniac, note de mijloc scorțișoară, boabe de tonka și stejar, iar în bază avem pralină, vanilie și lemn de santal. Deci nu scap de acea senzație de gât uscat. Da? Și să vedem ce ne spune acest cocktail intens. Atomizorul foarte bun. Chiar nu am nimic de obiectat. Acesta, chiar dacă face parte din armata de parfumuri inspirate de Kilian Angels Share, se deschide cu un coniac mai puternic față de restul. E coniacul acela ce te izbește, da? Dacă nu mă înșel, este singurul dupe cu deschiderea aceasta atât de puternică de coniac din toate care le am. Este ușor condimentat, foarte slab. Nu știu, acum s-a mai domolit coniacul, dar în deschidere pur și simplu este acea senzație ca și cum
torni coniac într-un pahar și adulmeci, da? Coniacul din pahar. Însă nu vă gândiți că veți mirosi ca un bețiv sau o bețivă toată ziua. Nu. Nota aceea, cum să spun eu, am făcut paralela aceasta ca și cum ai pune coniac într-un pahar și ai adulmeca pe latura parfumistică, da? Deci nu damful acela alcoolic din coniac, da? Are ceva rășinos și, spre deosebire de restul dupurilor pe care le am eu, în acesta resimt o notă de tutun. Are o atingere de tutun sau are e o corelanță între două sau mai multe note ce dau un acord de tutun în el. Nu știu, este frumos, nu este rău, te duce cu gândul către Angel's Share, însă din nou, personal, prefer alte variante. Din nou voi face un clip cu absolut toate parfumurile inspirate și toate clonele de Angel's Share. Momentan o să-i mai las ceva timp pentru că performanțele acestuia sunt undeva la 5 ore pe piele, siaj o oră, cam așa, da? Deci dâra se resimte cam în decurs de o oră, nu mai mult. Mai mult de atât, nu știu. Acesta, da, într-adevăr este unisex spre deosebire de Badea Oud Sublim, care este listat ca fiind un parfum unisex, însă nu aș vedea niciodată un bărbat dat cu așa ceva. Pentru mine Badea Oud Sublim este pur și simplu acel parfum juvenil, acel parfum de fetiță, nu știu, nu are nicio legătură cu ambalajul în care vine. Dacă ar fi să pun acest parfum într-un alt ambalaj, cu siguranță ar fi ceva cu Barbie, pentru că pentru mine așa miroase. Bun, acum, ultimul, am lăsat la final ce mi-a plăcut mie cel mai mult și într-adevăr îi înțeleg hype-ul. Vorbim aici despre primul meu parfum de la casa Maison Alhambra și anume Kismet for Woman. Prezentarea este divină. Bine așa. Da? Deci pur și simplu e genul acela de parfum ce îți inspiră, cum spun eu, pe lux și opulență. Sticluța în sine, din nou, este o bijuterie. Îmi place foarte mult. Este fix genul meu de sticluță. Are pe lateral niște detalii foarte faine. Este genul acela de sticlă armă albă, cum îi spun eu, sau ganteră, da? Foarte grea. Capacul extrem de greu, metal, și stă foarte... Nu mai stă. Nu mai stă. La început, când am primit acest parfum, când l-am comandat, stătea, da? Acum vedeți, nu mai stă. Vrei să stai? Stă. Are și el toanele lui. Și acest parfum se deschide în note de vârf cu piersică, iasomie, trandafir, note de mijloc tuberoză, narcisă, iar în bază avem ambră și cedru, iar el este inspirat din Good Girl Gone Bad de la Kilian. Acest parfum am tot văzut TikTok-uri, tot așa, din afară, câteva recenzii pe YouTube, tot așa, din afară, și părerile erau ușor împărțite. Mie de ce mi-a fost teamă de acest parfum? De nota de tuberoză. Eu nu prea sunt în zona de tuberoză. Adică
sunt acorduri, nota de tuberoză din anumite parfumuri este ok, îmi place, o suport, o iubesc, aș putea spune, însă în altele mă doboară. Nu. Eu sunt, cum spun eu, mai subțire cu tuberoza și trandafirul. Nu orice tuberoză, nu orice trandafir. Și să vedem, din nou, atomizor extraordinar. Deci, acest parfum, nu mai gata. Deci a acoperit restul. Bine, pe sublim nici nu trebuie să se chinuie un parfum să-l acopere. Vai de mine! Acest parfum se deschide cu o piersică atât de cremoasă, pudrată, ușor moscată, da? Are o deschidere bombastică, cum îi spun eu. Este superb, superb. Avem trandafirul, care eu una îl resimt aici. Este genul acela de trandafir tânăr, verde, crud, cum îi spun eu. Nu este trandafirul acela dens, nobil, de dulceață sau cel bulgăresc. Nu. Avem un trandafir ce îl face, cum se spune, ușor crispy. E super, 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 super trandafirul din acest Kismet for Woman. Vă spuneam că este liniștit, în sensul că, cum să vă spun eu, îl resimt, trandafirul, îl resimt oarecum cumva în spatele florilor albe, da? Deci în prim plan, undeva aici, avem tuberoză, narcisă, iasomie, iar undeva în spate, ca și cum îți vine pur și simplu o adiere, da? Este ca și cum ai fi într-o grădină, hai că am zugrăvit, gata. Ca și cum ai fi într-o grădină, iar în față ai iasomie, narcisă, tuberoză și ai o tufă de trandafir verde, crud, tânăr, undeva mai în spate, da? Iar vântul îți adie ție din față și pur și simplu îți aduce în primă fază mirosul florilor, aroma florilor albe, iar într-un final se resimte vag aroma de trandafir. Cam așa resimt. Este acel parfum feminin 100%, un floral alb, elegant. Din nou, acel parfum de doamnă, acel parfum, încă o paralelă, o să ziceți că am ce am cu sublim. Dacă acest copil, Doamne, dacă acest parfum îl văd pe o copilă de 14-15 ani, acest Kismet for Woman clar este parfumul pentru o tipă undeva începând cu vârsta de 25 de ani, da? Cam așa percep eu acest Kismet for Woman. Am spus începând cu vârsta de 25 de ani, deoarece consider că face parte din categoria parfumurilor fără limită de vârstă. În dry down, nota de cedru e una, o resimt extrem de slab. Însă, nu mereu, sunt zile și zile, da? Când îl port. Îmi dă o tentă foarte, foarte extrem, infimă, minusculă, cum spun eu, mentolată. Și 100% vine de la acel cedru. Dar încă o dată vă spun, nu mereu resimt acel acord mentolat. Nu mereu. Este cedrul acela îndulcit de ambră. Posibil de aceea, în funcție de starea mea de spirit sau de starea mea de spirit, până la urma urmei, am momente în care îl resimt sau nu ușor mentolat. Dar, per ansamblu, Kismet for Woman,
poate intra cu ușurință în categoria parfum semnătură, de exemplu, sau, de ce nu, poate fi acel parfum de mireasă. Nu știu, este elegant, este pur, are ceva totuși ușor sexy, da? În el. Nu e elegantul acela cap-coadă și gata, avem un parfum banal, dar elegant. Nu, are așa, are ceva în el. Dacă este un safe blind buy, dacă sunteți în zona parfumurilor floral albe, cu siguranță safe blind buy. Tuberoza din el, am uitat de tuberoză, de care mie mi-era teamă, e genul acela de tuberoză bubblegum, da? Nu e... Eu am întâlnit anumite parfumuri cu tuberoză bătrânească, dacă mă exprim corect, nu știu, o tuberoză ce m-a dus cu gândul la o femeie foarte, foarte în vârstă. Aici nu. E tuberoza aceea bubblegum, o jucăușă, foarte, foarte fain. Foarte, foarte fain, începând cu prezentarea și terminând, nu în ultimul rând, cu parfumul în sine. Dacă are ceva Middle Eastern în el, nu, categoric nu. Chiar dacă vine de la Maison Alhambra, subdiviziune a casei Latafa, nu are nimic în Middle Eastern, de fapt niciunul. Nici cocktail intens, nu resimt nimic Middle Eastern și nici în acest parfum nu resimt nimic Middle Eastern. Dar din toate trei, Kismet for Woman a fost și cel mai performant. Din start, de la primul puf, l-am resimțit undeva la 6 ore pe piele și era foarte cald. Iar în jurul meu s-a simțit undeva la 2 ore. Da? Din nou mă repet și subliniez, fără a fi macerat. Deci pur și simplu a venit coletul și gata, l-am pufăit. Asta a fost treaba cu Kismet. Cam atât pentru astăzi. Acestea au fost ultimele 3 achiziții ale lunii august. Nu că mă tot gândesc, dar suntem în data de 20, cu siguranță 10 zile, 11 zile pot să stau și eu liniștită. Deci cu siguranță aici tragem linie la capitolul achiziții în luna august, bineînțeles. Dacă aveți și voi vreunul din ele, în special aștept cu nerăbdare și curiozitate părerile și impresiile voastre despre acest sublim de la Latafa. Lăsați-mi și mie în comentarii, poate am eu o problemă, poate nu știu, dar oricât de mult am încercat să îl port, să-l înțeleg, să-l deslușesc, de fapt nici nu prea am ce să deslușesc la el, că nu este mare lucru, din păcate. Încă o dată, prefer de 1 miliard de ori, nici nu există termen de comparație, Aura Kiss of Rose de la casa Hadlash. Vă mulțumesc dacă ați avut răbdare cu mine până la final, oricum în sfârșit, aleluia, un clip mai scurt. Vă aștept cu drag în secțiunea comentarii și până data viitoare vă doresc, ca de obicei, zile superbe, minunate și neapărat parfumate. Vă pup cu drag!